Vezi omenirea care piere? De Adrian Botez. Iar voi nu faceți nimic pentru a împiedica asta. Prolog. Vezi setea? Cea nesătulă de putere e omenirea care hohot piere. Vezi noi osânde, noi orbiri de raze pentru omenire-s a gătat sfânt fraze. Până și copilul acela nevrednic de cărare pe moi, genunchii bunei s-așaz, zici, la întâmplare. O, nu, el știe unui genunchi ideologic căpățânos de viață, respins și astrologic, iar celălalt genunchi meteorologic, vise grele. Ce-ar vrea să-l ta copilul? Să-l salte până la stele. Dar în saltul acela, acesta, copilul, haos zărește și apoi moare. Numai cât vezi genunchii bunei și începi să gemi, cumplit, timpul mă doare. Prăpăditul sau cetăți și suflet. Mai bine mă afundu în hățiș și în bânget. Scări se prăbușesc, se sting omeniri. Eu aduc mereu duhuri noi de oștiri. Cad leproase ziduri, groapa se deschide și apoi se închide. Peste nopți lichide. Sifilitice popoare se topesc în nevăzut, cine să judece prăpădul cosmosului cunoscut? Poate e bine că se schimbă, îngălată, straja, dai cu var deasupra toate, se nuiește vraja. Cine merită să fie craiul cel de vară? Dintre cei ce până astăzi beznei se închinară, iar Cristul, gospodarul, curatul, să aducă prin sfârșitul lumii noastre care se hurducă? Crimă, beznă și nedreptul au fost lumii, zeii. Vreau să văd și altă râmul cumpănindu-și teii. Vreau iubire, iar nu ură, călăi de serviciu. Voi de mult nu sunteți oameni, sunteți doar un viciu. De ce torni cimentul la pilon de neam? De ce vrei să spargi prostiei să scape un geam? Iar să năvălească în iureș javrele și pleava? Tocmai când, iată, sfârșitul își începe treaba? Lasă proștii să se îngroape, singuri și atât sumbri. Nu mai simt în plaiul nostru pajura și zimbrii. Să se întoarcă pleava lumii în pământ, la grâu, șerpilor sfârșitul pune și hamuri și frâu, căci poporul ăsta al nostru, prefăcut moluște, merită cu plinul lunii cineva să-l puște, căci în raiul razei blânde și în munții titani lenevia pute strașnic ca la bețivani. Să vină sfârșitul lumii bunul sanitar, munți la poale aibă oaste, dar și nou zidar. Vă voi spune acum în șoapte
ce decisa Cristul. Dar nu începeți iară bazna cu ametistul. Crist nu-i cămătar în ceruri, nici zaraf în tină. Crist a hotărât să aleagă oaste fără vină și săracii și schelozii, cerșetorii, leproșii, la ospățul lui sunt oaspiți, iar nu caragioșii. Nu bârfiți în cele tufe ce ascultați la mine. Cât va fi de rău sfârșitul, cât va fi de bine. Căci un crin poate ascunde șarpele viclean, dar sunt șerpi, piocean și mare, în guri, cu margean. Înțelept să fii, Ioane, judecă-ți cuvântul, nu lăsa prin vorba ți groasă să tot bată vântul. Scoală, oame, te trezește, măcar cât sfârșitul. Altfel, broască vei rămâne. Sau de cel cu râtul.